să se uite la tine. Poate cel mai... Să-ți tragă o leacă la soare, vrei? Dar el, mamă, să vadă ochii, capul, nu așa. Duci în fața lui. Găsești un pâlc de lumină, un strop de lumină, așa. Ca să-i scot ochii. Și scot ochii, da. Bă! Resi, Resi! Stai, că l-aduc la tine. Nu l-ai prins capul sus? Gata. Prins capul cârleșit, să dau o pierdere. Băi! Băi! Ia, ha! Ha! Brrr! Brrr! Ha, ha! Picai, picai, ha, ha! Di, di! Di, mă! Ia, mă! După ce pune în calne să mănânc toată iarba. Ha, ha! Di, di, ia, ia, ia! Ia! Băi! Băi! Păcat că nu fac poze. Mai aproape? O vreau cu calul. Poate lovești calul. Nu se vede calul? Ba da, nu te văd pe tine.